Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Ups, deja începem. La voi mereu sunt cărțile agitate. Bine ați venit la etalarea generală pentru luna aprilie. Încercați să fiți obiectivi. Dacă găsiți ceva mesaje pentru voi, bine. Dacă nu, iarăși bine, lăsați-le aici. Și voi anunța din nou, pentru că nu știu dacă există persoane printre voi care nu ați văzut bonusul lunii martie și acolo am anunțat, însă voi anunța și aici, pentru că unii dintre voi probabil nu ați rămas cu... Nu ați auzit mesajul că am deschis un alt canal de YouTube unde, bineînțeles, vă invit, dacă aveți plăcerea, să mai ascultați și alte chestii care nu au legătură cu tarotul sau astrologia, ci cu viața în general. Hai să începem să vedem care-i treaba pentru vărsători, luna aprilie, cum se prezintă. Dacă nu vrea să stea. Care este atmosfera, energia ta, 10 de monede. 10 de monede arată o energie de împlinire, mulțumire, stabilitate, siguranță, te simți bine, te simți protejat, te simți sigur pe tine sau în sânul, da, în mediul tău înconjurător ești foarte ok. Și la locul de muncă și acasă totul pare că merge bine, cel puțin în ceea ce te privește. Situația, rege de monede. Și aici vedem același soi de siguranță, da? Avem din nou monede. Regele de monede poate să fie imaginea cuiva, poate să fie situația se arată ca fiind serioasă, sigură și așa mai departe, sau poate fi inclusiv atitudinea ta de, nu știu, în această lună ești cu picioarele pe pământ, ești foarte serios și așa mai departe. Avem și imaginea așteptării momentului oportun pentru a face o acțiune, pentru a acționa. Aici ca și cum ori tu aștepți, da? Pentru că aici avem, eu sunt o persoană matură, cu picioarele pe pământ, cum am zis, vreau ceva, vreau niște rezultate, caut niște rezultate în viața mea, dar nu mă grăbesc absolut deloc să obțin acele rezultate, ce voi aștepta momentul potrivit în care să trec la acțiune, să ce? 7 de monede, o carte de investiții. Da? Știu foarte bine, sunt foarte realistă, mă uit și știu să aștept momentul potrivit în care să investesc și ce să investesc ca să obțin rezultatele pe care eu le doresc. Așa că cam asta este imaginea. Pentru alții dintre voi, dacă vorbim direct din punct de vedere al relațiilor sau a iubirii, vorbim despre tine și o persoană, între voi doi există o așteptare. Ori fiecare dintre voi așteptați ca celălalt să facă un pas sau să facă, nu știu, o acțiune sau să ia atitudine și nu știu dacă o să ia cineva. Da, în fine, cavalerul de bâte este mai impulsiv, e posibil să ia el atitudinea dacă nu iei tu, însă pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un stand-by, adică stăm pe loc. Între noi doi ceva stă pe loc. Și aici, dacă este un soi de zonă de confort sau de comoditate, sau inclusiv lene, că de multe ori ne e lene să luăm atitudine, da? Aici e vorba despre, nu, ți se spune nu mai stați, pierzi timpul, pune mâna și ia atitudine, pentru că o fi ea zonă de confort, dar nici nu poți să stai așa, să aștepți să vezi, pică pară mălăiață, da? Nu te conforma, îmi vine să zic, nu știu de ce mi iese așa. În mintea ta, rege de bâte, da, unii dintre voi aveți în mintea voastră altceva. Ori mintea voastră este foarte agitată, pentru că bâtele înseamnă agitație, da? Ești pe, nu știu, pentru unii dintre voi poate exista varianta să existe o altă persoană în gândurile voastre în loc de cea pe care o aveți. Da, Marea Preoteasă. Sunt foarte multe cărți, hai să nu le luăm, să lăsăm să iasă
Ok. Și steaua. Aici, dragii mei, dacă există varianta pentru unii dintre voi ca voi să stați aici lângă o persoană care vă dă o certă siguranță și stabilitate, dar de fapt voi așteptați altceva din partea acestei persoane, așteptați, nu știu, să se pună în mișcare, să facă niște acțiuni și în mintea voastră există o altă persoană la care vă gândiți, aici vi se dă sfatul, să zicem așa, da? Nu prea ne place să fim sfătuiți sau să ne se dea sfaturi, însă imaginea este, ok, dacă tu te gândești la altcineva în loc să fii prezent în relația asta pe care o ai, Marea Preoteasă vine ca intuiție sau vine ca înțelepciune sau vine ca lecții pe care tu le-ai învățat. Ce ai învățat de-a lungul vieții și fii foarte sincer cu tine în legătură cu persoanele de genul ăsta, la persoanele asemănătoare cu persoana la care tu te gândești în acest moment. Ai învățat ceva de acolo, fii foarte sincer cu tine. Dacă ai învățat, încearcă să analizezi, să te analizezi pe tine. De ce încă te gândești la persoana asta? De ce încă pierzi timpul și nu treci la acțiune să îți construiești, dacă vrei, da? Să-ți construiești acel rezultat pe care ți-l dorești. Pentru că noi atunci când stăm degeaba și nu facem nicio investiție, normal că nu avem ce pretenții să avem ca ceva să se schimbe în viața noastră sau să culegem niște rezultate. Este foarte clar, da? Se știe, asta e logic, nu trebuie să o văd eu în cărțile de tarot. Ideea este, tu ești sincer în totalitate cu tine? Ce-ți spune intuiția ta? Pentru că aici mintea ta este cumva agitată și nu este obiectivă, vine să spun. Tu vezi doar, nu vine să zic că vezi doar ce-ți convine, poate fi și asta pentru unii dintre voi. Ori tu te gândești la această persoană ca și cum ți-ți spune intuiția ta, băi, eu cu persoana asta ar trebui să mă împac, pentru că steaua poate să însemne împăcare. Dar aici e vorba despre, nu, tu trebuie să te vindeci de persoana asta, învață să te vindeci de persoana asta sau de imaginea, scoate imaginea acestei persoane din capul tău și învață să te vindeci de ea. Pentru că altfel nu prea se văd rezultate, se vede bătând pasul pe loc. În subconștient, 3 de bâte. Tu adânc în tine acolo, tu ai chestia asta de, băi, eu știu ce vreau, dar dacă există două persoane cu care știi ce vrei aici, e ca și cum știu ce vreau de la X și știu ce vreau de la Y, dar niciunul din... Nu că știu ce vreau... E ca și cum îmi place o parte de la persoana asta și o parte de la persoana cealaltă și eu știu cum vreau să fie viața mea pe viitor, dar stau aici în stand-by pentru că nu știu care dintre ele este persoana indicată pentru mine cu care eu să am acest viitor pe care îl am în subconștientul meu. Împăratul. Da. Și rege de cupe, altă energie, un alt rege, ce să zic, e a treia persoană. Câte persoane ai în viața ta? Acum, eu nu vreau să fiu înțeleasă greșit, pentru că aici poate nu este vorba despre înșelat, nu văd nimic relaționat cu înșelatul, adică dacă sunteți într-o relație, aici poate imaginea asta este pentru cei care sunt singuri, că există mai multe variante de alegere pentru ei și
Ei așteaptă momentul potrivit să vadă care o fi persoana potrivită. Sunt într-un fel sau altul în ceață, cei singuri, aș spune. Dar dacă sunteți într-o relație, dragii mei, nu înseamnă că există aici 3 persoane în viața ta sau în viața partenerului. Nu. Aici pot fi vorba despre energie. Sunt în, hai să spunem, în constantă fluctuație de energie, da? Când sunt serios, da? Sunt serioasă ca persoană, când sunt agitată, când sunt iubitoare, când sunt strictă, când sunt tiranică. Aici e o chestie de, ok, încearcă să fii foarte cu picioarele pe pământ în această perioadă, analizează-te, analizează-ți impulsurile sau, nu știu, ceea ce te agită într-un fel sau altul, pentru că, practic, aici ce vedem pe parte subconștientă este că tu știi ce-ți dorești. Doar că, ca tu să ajungi aici, da, trebuie să vezi anumite aspecte sau manifestări sau comportamente ale tale, care te împiedică într-un fel sau altul să ajungi acolo unde îți dorești. Și asta e valabilă pentru cei singuri și pentru cei care aveți o relație. Comportamentele pot fi foarte ciudate, de aia spun. Sunt serioasă, sunt agitată sau sunt impulsivă și sunt iubitoare, dar sunt și controlatoare și posesivă, sunt și tiranică, sunt și, nu știu, toate, așa, o mare amestecătură de toate. Analizează-te întâi și vezi că poate și tu transmiți mesaje mixte, atenție. Deci aici e ca și condone. Energia ta este una cu foarte mare potențial de a construi. Dar dacă nu reușesc să mă văd pe mine cu aceste schimbări de atitudine și de comportament și să nu reușesc să mă văd că dau mesaje mixte celui de lângă mine, rezultatele vor fi unele tot de agitație într-un fel sau altul. Trebuie să te clarifici un pic. Mie vine să spun să fii foarte sincer cu tine, implementează sinceritatea, dar vezi și ce-ți spune experiența ta de viață, pentru că aici avem marea preteasă care înseamnă am învățat din experiențele prin care am trecut. Pune-le pe amândouă, într-un fel sau altul, la treabă în această perioadă. Ascultă și intuiția, dar fii și foarte realist și fii și foarte sincer cu tine. Și de-aia spun mesaje mixte, pentru că Rege de monede și Cavaler de bâte. Și între ei doi este această așteptare, este acest stau pe loc. Stau și aștept să văd ceva. Ce vreau să văd? Dar dacă odată arăt că sunt serios și odată arăt că poate vreau doar nu știu dacă e vorba de aventură, vreau doar o aventură, în cazul celor singuri mai ales, da? Ajung să fiu, într-un fel sau altul, incoerent. Incoerent și foarte subiectiv, că până la urmă nu știu ce vreau de fapt. Este foarte clar că tu vrei siguranță. Tu vrei siguranță, vrei stabilitate, vrei pe cineva iubitor lângă tine, este foarte clar, dar toate aceste mesaje mixte nu sunt ok, pentru că până la urmă cred că te confundă și pe tine, nu-l confunzi doar pe celălalt. În trecut avem 2 de bâte. Din nou vorbim despre planuri și ambiție. Poate, nu știu, în trecut te-ai ocupat cu altceva.
te-ai ocupat să, nu știu, să ajungi tu să-ți îndeplinești niște, da, ai fost foarte ambițios, uite, nu știu, poate ai fost foarte ambițios să ajungi undeva, să te stabilizezi, dar vezi tu și în trecut se vede aceeași, nu nesiguranță, ci aceleași mesaje mixte, când bune, sau când pozitive, când mai puțin pozitive. Ai fost cu curul în 7 luni, trebuie vine să spun. Nu ai fost hotărât. N-ai știut nici în trecut ce vrei. Cert este că aveai o ambiție, aveai un plan sau niște planuri. Dar modul în care vorbeai tot volatil era, modul în care intrai în contact cu persoane, poate aici vorbim despre conversații pe online, totul a fost așa agitată ultima perioadă și cu suișuri și coborâșuri. Poate a fost aici un tipar, hai să spunem un tipar repetitiv pentru unii dintre voi. Ai spus aceeași poveste la 5 persoane. Sau, nu știu, poate le-ai îmbărligat în același fel pe toate 5. Dau un exemplu tâmpit, da? Da, nu știu ce să zic. Pare că este foarte mult despre mesaje mixte. Această etalare, nu știu de ce vrea să încerce să ne țină aici, în acest context. În următoarele 3 luni de zile, aici ți se propune să faci o introspecție interioară. Da. Ce vrei tu de fapt, măi, dragă vărsător? 6 de spade. Și turnul. Hotărăște-te ce vrei sau caută odată ce vrei cu adevărat, pentru că tu ai nevoie să intri în tine. Tu trebuie să stai de vorbă cu tine foarte serios în legătură cu tot ceea ce tu în legătură cu ceea ce tu la ceea ce tu nu ai renunțat, că nu știu cum să formulez. Ai niște bagaje. Că sunt traume din alte relații sau din copilărie, nici nu contează, da? Tot ce, nu știu, cărăm după noi, că toți cărăm câte ceva după noi. Dar aceste bagaje trebuie să fie eliberate, că de-aia a apărut turnul aici. Ai nevoie să înțelegi odată că trebuie să te potolești și tu și să te liniștești. Scapă de tot ceea ce te împiedică să știi ce persoană merită să investești sau alături de ce persoană merită să investești timpul tău, că și timpul poate fi aici, că de-aia vorbim despre așteptare. Nu stau să pierd timpul, ci, da, e vorba despre a te hotărâ odată. E ca și cum ți se dă sau este momentul potrivit de acum în 3 luni de zile să faci acest proces de introspecție, să vezi de ce bagaje ai nevoie să scapi, ca să nu mai stai să faci nici să pierzi timpul, nici să dai mesaje mixte, nici să nu știi cine e potrivit pentru tine, nici, da, deci aici cam asta simt că e, despre asta simt că e vorba. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o decizie radicală pe care o veți lua în următoarele 3 luni de zile, să scoateți o persoană din viața voastră. Acum, eu nu am de unde să știu pe cine scoateți din viața voastră. Eu aș spune că etalarea asta este foarte mult despre cei singuri. E mult mai mult despre cei singuri decât despre cei care aveți o relație. Da, aici poate fi valabil și pentru cei care aveți o relație, dar e mai complicat, aș spune, să extrageți mesajele ca să nu cumva după aia să, nu știu, să dați din lac în puț și să ziceți, mai ales dacă sunteți partenerul unui vărsător, probabil că o să trageți anumite concluzii greșite. Ideea este că
Unii dintre voi probabil că da, veți renunța la ceva, ori veți renunța la niște întâmplări care s-au întâmplat între voi doi, da, niște evenimente care s-au întâmplat între voi doi, e un bagaj care s-a cărat probabil în această relație sau l-ai cărat tu în interiorul tău, ori vei renunța la el, ori vei renunța, pentru că dacă relația este agitată, cu toate că eu aici nu văd, pe cine văd incoerent este pe tine, sau mă rog, dacă vorbim de relație poate să fie și cealaltă persoană, dar aici cineva are nevoie să se trezească, are nevoie să se întâmple un click și să vadă dacă poate cea mai bună soluție, că eremitul vine întotdeauna cu o soluție, soluția cea mai înțeleaptă este ori să renunți la ceva, ori să renunți la o persoană, ori să renunți la o atitudine, la un comportament sau la niște traume pe care le-ați trăit. Da. Provocarea, 3 de cupe. 3 de cupe, cartea optimismului și e cartea veseliei. E ca și cum ți se spune, Doamne, ești provocat să fii un pic mai vesel și mai optimist. Nu mai fi atât de nesatisfăcut. Parcă nimic nu te satisface. Nimic din ceea ce ai nu-ți place, nimic din ceea ce ți se oferă nu-ți convine. Nu că nu-ți convine, nu-ți place, da? Nu te satisface. Și regina de monede. Cât ești tu, de fapt, de generos? Pentru că aici pare că este vorba despre investiții pe care le-ai făcut, dar pe bune că le-ai făcut sau le faci? Pentru că aici provocarea este să începi să fii tu mai optimist și mai zâmbitor și mai vesel. Să renunți la tot ceea ce crezi tu că, Domne, nu-mi place nici aia, nu-mi place nici aia, nu-mi place nici aia, dar nu mă satisface. Și să începi să fii cel care preia, mie să spun, hățurile și zice: eu sunt o persoană generoasă, eu sunt o persoană care are grijă, da? Doar eu pot să am grijă să văd ce și de ce nu mă satisface și doar eu pot să am grijă de atitudinea mea dacă este una de nu-mi convine sau trebuie să văd că trebuie să implementez, să fiu și eu mai sociabilă, mai, nu știu, mai prietenoasă, mai zâmbitoare, mai optimistă, da? Și mai încrezătoare într-un fel sau altul. Totul ține sau totul e în mâinile noastre. Atitudinea este una dintre calitățile cu care suntem înzestrați, fiecare dintre noi, dar unii dintre noi preferăm să avem atitudine de asta de bosunflați sau de, nu știu, nu ne convine. Stăm așa și așteptăm să se întâmple lucruri, dar noi nu trecem la acțiune niciodată, da. Auci, un pic foarte, foarte ne duce și ne aduce etalarea asta, nu este foarte, foarte clară, dar cu siguranță aici toți înțelegeți că voi știți să extrageți mesajele altfel decât alții. Surpriza, 6 de monede, surpriză, ce să zic, dragă vărsător, unde e sinceritate, va exista și corectitudine, adică ți se va plăti, hai să zicem așa, după faptă și răsplată. Dacă oferi, vei primi, dacă primești, trebuie să oferi. Se înțelege, da? Trebuie să înveți reciprocitatea. Când cineva îți oferă ceva și tu trebuie să oferi în aceeași măsură. Cavaler de spade, nu prea îți place ție asta cu reciprocitatea. Și 5 de spade. De ce ți se pare că nu există reciprocitate? Pentru că aici e ca și cum surpriza este că tu ai parte de reciprocitate, ți se oferă, dar tu o tot ții aici pe ta, ai tu o luptă, dar e o luptă cu tine însuți, îmi vine să spun.
pentru unii dintre voi. Ție ți se pare că nu. Tot timpul lipsește ceva, pentru că tu tot timpul ai o așteptare în plus. Te aștepți ca celălalt să facă niște acțiuni și nu le face, dar tu îi spui ce acțiuni ai tu nevoie să facă? Sau ce așteptări ai tu de la această persoană? Că aici tu ești, hai să zicem, e despre tine, e viața ta, tu ești adultul, da? Pentru alții dintre voi, surpriza este că poate voi ar trebui să luptați odată, să vă rezolvați niște chestii din trecut. Chestiile din trecut au de văzut cu certurile. Acum nu știu dacă voi, relațiile voastre din trecut au fost foarte agitate. Poate ați avut parte numai de, nu știu, parteneri de genul ăsta care exista multă adrenalină acolo, da, între voi doi. Era ceva învățat cumva. Dacă nu vă rezolvați lucrurile astea, nu veți ști ce înseamnă o relație echilibrată, nu veți ști ce înseamnă sau nu vedeți când cineva este echilibrat lângă voi și voi sunteți cei care aduc agitație. Încercați să observați și lucrul ăsta, pentru că eu nu am de unde să știu, fiecare unde se află, dar există și varianta asta. 6 de monede este cartea corectitudine. Dom'le, trebuie să fiu corect și aici avem sinceritate, trebuie să fiu foarte corect cu mine și cu celălalt. Ce primesc acum? Nu contează ce am avut în trecut, ce am primit. De ce spun trecut? Pentru că ăsta, cavalerul de spade, acțiunea pe care o face este către trecut. El se duce furios în trecut să-și rezolve ce n-a rezolvat, da? Și ce pare că nu s-a rezolvat? Niște, nu știu, insist, poate să fie vorba pur și simplu despre acea adrenalină care îți lipsește. Ai nevoie așa tu de ceartă, scandal, îți place agitația și nu e ok, fii sincer cu tine. Sau cel puțin spune, da mă, mie îmi place să fie aventurată viața mea, mie îmi place aici să fie cu Delilah, mie îmi place cu Balamuc, îmi place cu drame, îmi place cu... Fii sincer, că nu e atât de greu, recunoaște față de tine și atunci vei ști probabil ce să alegi, că dacă aici avem 3 personaje pentru cei singuri, da, 3 personaje sau 3 stări din astea pentru cei care aveți o relație în care partenerul de lângă voi nici nu știe la ce să se mai aștepte din partea voastră, că nu știe cum veni, dimineața vă treziți ca un rege de monede sănătos la cap, așa, cu picioarele pe pământ și matur, după amiază sunteți val vârtej, așa, foc și impulsiv și așa, și seara sunteți pâinea lui Dumnezeu. Ăla rămâne confuz, nu mai știe ce să facă cu voi, nu vă mai înțelege. Și de-aia vorbim aici despre, dacă nu ești sincer cu tine, cu ce te încinge sau ce te, nu știu, nu cred că o să poți vedea anumite rezultate pe care le cauți. Și aș mai spune o chestie, în cazul ăsta, dacă ceea ce îți place este asta, agitația și adrenalina, energia ta este una de eu vreau să fiu, nu știu, într-o relație sănătoasă. Agitația și adrenalina nu construiește o relație sănătoasă. Ca să avem relații, să simțim că nu ne plictisim în relații, trebuie să facem noi, să construim noi ceva care alături de acest partener sau de partenerul nostru să ne facă viața mai incitantă, dar nu să facem drame, dezastre, certuri, că asta mă împlinește pe mine din punct de vedere emoțional în relație. Da, acolo e toxicitate, acolo sunt alte chestii din trecut care duceți-vă și rezolvați-le. Trebuie să vedeți. Aici pot fi anumite chestii mai profunde. Concluzia 5 de monede aici, poate că vorbim despre singurătate, răceală. Da, deci aici arată singurătate, nu e...
Energia este una de construcție, dar concluzia este că tot singur vei rămâne. Ia uite, suferință. Nu, această călare e pentru a vă autoobserva și avem împărăteasa. Unii dintre voi veți rămâne singuri, aș spune. Dacă nu sunteți sincer cu voi, cu ce vă doriți voi. Ideea e că aici avem imaginea victimei. E ca și cum concluzia este că fiecare dintre voi credeți că sunteți o victimă. Băi, n-am parte niciodată de nimeni. Da, și aici e ca și cum vă întrebați mereu, dar eu ce am păduc pe mine că nu găsesc unul sau una care sau eu nu pot să trăiesc și o fericit aici și n-am parte de fericire în relația mea. Dar ideea este că dacă nu ne autoanalizăm și nu ne vedem stările și nu suntem sinceri cu noi și nu ne vedem ieșirile și nu vedem, de fapt, nu știm să creăm acel spațiu de adrenalină de care avem nevoie și facem de fapt un dezastru și o dramă, aici degeaba te întrebi. De ce eu mereu? De ce eu nu reușesc să fiu fericit? De ce eu mereu sunt trădat, părăsit, mințit, habar n-am. Da. Concluzia este că aici am împărăteasă. Tu nu știi cine ești. Nu știi cine ești, nu știi ce vrei, dar nici nu faci investiții în tine. Nu. Da, vrei să fii fericit, iubit, să ai o relație sănătoasă, vrei toate astea, dar tu când o să începi să te cauți și să zici, păi, da. Cine sunt, ce vreau, ce ofer? Pentru că Marea Preoteasă este abundență, Împărăteasa este abundență, este generozitate, dar atenție, nu vorbim de generozitate din aia de eu dau pe din afară și nu primesc nimic. Nu, este despre a învăța să oferim cui merită să oferim. De-aia spun că aici e o mare cacao mental pentru unii dintre voi. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Complication. Da, vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.